Salut, eu sunt Fabi și bine v-am regăsit la un nou episod din Reacționează la... Și a început video. Ups. Gata. Astăzi reacționăm la... Nu știu cum e titlul. Dar știu că e de la Împune. La Dani Mocanu care... Dani Mocanu cere taxe de protecție pentru elevii de liceu. Asta reacționăm. Pe telefon se vede al dracu de urât. Bă, da, calitatea asta cu să spun. Așa. Nu pot. Nu da taxa. Auzi, Dănuțule, vezi că încurci. Auzi-l. Nu într-o oră, 2 ore, nu într-o oră, 4 ore. Unde dracu ce e? Alo, profesorate? Am și un fraier aici. Unde cheamă? Ungureanu, ce-l cheamă? Ce clasă? Mă scuză. Bă, dracu, să urc. Ce bine, numai bine așa. Da, îi vreau și eu să-l ascultați pe fraier, dăm funcții, din integrale de alea, din matrici, tot fuloșel, da. Foarte bine. Nu pot să dau sonorul. Nu contează. Ce zici? Plânge. L-ascultă la mate. A dispărut, mă, că vă taie Dani Mocanu. Mai am 2 videoclipuri după asta. Poate filmez mai multe. Când mă ține bateria. Scuipă că n-a, cât să fac, n-ai cât să fac. Și, hai. Aoleu. Începe melodia și... Când mare m-a făcut mama și... Deci, oameni buni, să știți, așa se invită fetele. What the fuck? Deci așa se invită și tăți. Așa se invită prietenii. Așa facem și noi, nu stăm la noi în bancă. Așa, ce-am zis că facem azi? Recapitulare și dăm și note, da? Primul este Mocanu. Ce zice catalogul? Unde se deschide acolo ascultăm, da? 4. Auzi ce zice catalogul? Am ce notă să-ți mai trec, dar nu-ți că tu oricum ești un băiat de nota 10. Mocanu. Aoleu. Hat? Ce știi despre Miorița? Să mor eu dacă știu ceva. Ce n-a ajuns acasă? O fie și cu Loredana, nu știu că... Eu am fost la Han. Nu tu, Mocanu, celălalt. Daniel Mocanu. Oh. Cred că deja e mai veselă. Plânge, what the fuck? Oaia, Miorița. Auzi ce zice Miorița? Am ce să mai fac dăruzule, că tu oricum o faci mereu de oaie. Mocanu, ce-i în mână? Ai cumva o țigară? Evident că nu. A, nu, m-am speriat. Dar ce e? Eu treabă pe ce eu fumez. Mă gândeam că zice asta. Liniște, e inadmisibil, Mocanu. Lasă dragul cu ăla jos din mâna și mâine să vii cu tatăl tău la școală, ai înțeles? Nu poate că nu are voie. Aoleu. De ce? E pedepsit. Nu era taxa de protecție pe aprilie și l-am mâncat în baie. Aoleu. Liniște! Începe melodia, îmi place. Te ascult acum să vezi ce doi strătesc. Adevărat?
Hai, mocanule. Hai. Eu. Dă-i mocanul. Ții care știu pe Sadovanu. Eu. Mocanul. Pentru băieții care romanul. Bun, și odată pe săptămână. Și noi la română. Nu știm caragiale. În care în buzunare. Eu. Ok. Nu. Gata, am învățat o nouă melodie de la Dani Mocanu. Alo, turbează. Muzică, Mocan. Ce știi despre frații Jdeni? Nu știu nimic, să mură dacă știu noi ceva, dar îi întreb o bagă puțin și apoi imediat. Dar de ce te-aș că faci ăștia parte? Nu e niciun caz cu Mocanu. E un roman. Pe neamul șeimăreștilor, ai auzit ceva? Știi ceva? Nici de ăștia n-am auzit nimic, dar așa de curiozitate că apreciez zona chineză neamul ăsta. Nu ne-am dat ca să nu ne prezentăm zonele de influență, știți că mai moare oameni în sânge. Asta. Apică! Emi, Mocanu. Știu. Bun, îți mai dau o șansă. Da, Eminescu. Cel mai ușor. da. Dacă nici Nici pe pe Eminescu Eminescu nu nu ai știu. Ai doi. L-am pregătit, bineînțeles că l-am pregătit. Auzi ce zice Eminescu, auzi ce zice Eminescu, dar nu ține. Alo. Ce faci, Mocanu? Ce să fac, profa, m-am pregătit niște Eminescu frumos. Incredibil, mă, băiatul. Am primit 2 de Eminescu de ziua mea. Ești fată? Să mor tu. Ești tu afară din clasă. Hai, ieși afară. Adevărat? Opa. Ce melodie? Asta cred că e răzbunarea. Da, asta e răzbunarea, clar. Și chiar ați văzut video de la Reacție Epic. La mână. Nu să ne păcătorească. Ții chiar acum și în clasă. Mă imi după el. Oleo. Vin băieții răi. O să vedeți, dacă tot am vorbit de băieți răi, o să vedeți la ce video o să reacționăm. Can la luptare. Fără. 100 de ori. Mafia. Opa, au venit de mână cu el. Ce-i cu mascarada asta aici? Răzbătaie, mă! Sunt frații mei, șmecherii mei, toți de buni. Toți de buni și tu cine ești, mă, a? Sunt Dani Mocanu. Dani Mocanu? Se bagă ăștia pe ei. Asta în mâna ta? Cu ce te ocupi tu, mă? Că cu școala mă că nu te ocupi. Cu muzica. Timburii. Să nu am vocea nasală. Asta acum când și ba la școală. Ce faci, mă? Bați la școală? Adevărat. Adevărat? Dar unde te crezi tu, mă, a? În spatele blocului, mă? Lasă-te, vezi. Mă, bate-te. Nu, chiar Dani Mocanu. Chiar. Ok. Ce era să fugă tableta. Ok, mulțumesc pentru vizionare, eu am fost Fabi și ne vedem data viitoare.